Ciao! Astăzi am cercei din America, da? Și colier tot din America, făcute de Ralu. Am să vă las link în descriere ca să vă abonați. Înainte să încep acest videoclip, o să vă spun ce mi s-a întâmplat. Am fost anunțată că am primit un colet, adică am primit din nou un cadou de la una dintre voi, adică de la Florentina, care mă urmărește și mi-e tare dragă și îmi dă sfaturi și mă ajută și o iubesc. Și îți mulțumesc mult pentru că te-ai gândit la mine. Deci, încep să cred că, nu știu, mă face să mă simt așa valoroasă, să zic. Dar înainte să încep videoclipul, am zis că o să pun să filmez unboxing-ul, să vă arăt ce am primit, să împart bucuria cu voi, pentru că mă simt bine făcând asta. Nu fac videoclipurile ca să mă laud sau nu știu. Nu, vreau să vă arăt ce primesc pentru că se întâmplă în viața mea chestii și vreau să știți de ele. Dar înainte să mă pun să filmez, ghiciți ce? Am pus ca să fixez chestia asta. Și mi s-a rupt. Deci am învârtit pur și simplu de ea și mi s-a rupt. Oh my God! O să-mi iau altul. Acum e pe o cutie cu... Bleh. E dezastru. Ok, hai să vă arăt cutia, da? N-are loc în telefon. Să o ia toată. Deci e mare, mare, mare. Hop! Și am și o foarfecă pe care am rupt-o. Da, azi tot o am rupt. Dar sunt super bucuroasă. Vai, deci, nu știu, de ceva timp încep să mi se întâmple chestii frumoase, chestii bune. De când am început, mă scuzați de zgomot. Trebuia să-l desfac dinainte. Ok, scap repede. Flori cu de toate. Ok, l-am deschis. Ce vreau să vă spun că de când am început să fac YouTube, să știți că am avut foarte multe chestii de învățat, multe chestii pe care nu le știam, cum trebuie să vorbesc, cum trebuie să mă comport, cum trebuie să îi respect pe alții și o să fac un video despre asta. Și vreau să vă spun că vă mulțumesc foarte, foarte frumos pentru tot, că vă uitați la mine, că îmi comentați, că îmi spuneți, vezi că nu e bine așa, vezi că accept, tot timpul accept părerile voastre, le accept, sfaturile voastre și vă mulțumesc că mă susțineți. Și Flori, uite așa te iau. Ok, hai să începem. Asta e primul cadou și am să citesc. Îți doresc să umpli aceste pagini numai cu lucruri frumoase și dorințe ce se vor îndeplini. Te îmbrățișez. Oh, ce frumoase sticăre! Aici un om cu ochelari, steluțe și inimioară. Oh, Flori, ești... Nu știu. Nu știu, v-am spus, a început să mi se întâmple numai lucruri frumoase pe care nici nu mă gândeam măcar la ele. Vedeam la Dana, la Taifas cu Grăsuța, când primea colet, Doamne, și așa mă bucuram, parcă primeam și eu. Și acum mi se întâmplă și mie lucrurile astea și, nu știu, parcă e așa, e real. Vai, cât e de fru! Nu cred! Vai, ce frumos e us! Vai, cât de scump e us brățările astea! Deci asta am lărgit-o prea mult. Vai, Flori, îți mulțumesc așa de mult! Uf, ce surpriză faină mi-ai făcut! Ok, pe asta am și rupt-o. Sunt dezastru. Un dezastru. Oricum le repar și le port. Vai, Flori, deci nu m-am așteptat. Încă una! Cu asta de la Constanța, cu o ancoră, vai, Flori, îți mulțumesc!
asta e cuchizătoare, stai liniștită, nu o pun acum, dar și asta e o agendă. Vai cât de frumoasă e și e pe roz. The future belongs to choose who believe in the beauty of their dreams. Oh, ce frumos! Aici mi-a scris ea ceva. Viitorul aparține celor care cred în frumusețea visurilor. Here I am! Oh, cât de faină! Deci, sunt pagini... Eu cam un caiet de matematică. Vai, cât de frumosă! Abia aștept să-mi spun, să-mi scriu! Flori, îți mulțumesc! Din suflet! Ok, ăsta e al doilea pachet. Hai să-l desfac. Ea inițial mi-a spus că o să-mi pună două căni. Dar de la două căni au ajuns la multe chestii. Astea sunt pentru brioșe, forme pentru brioșe. Și mi-a pus și aici un sticker. Oi, florește! Asta e o formă din silicon. Cred că pentru, nu știu, biscuiți, ceva. Flori, vorbesc cu tine, o să vorbesc să-mi spui exact, dar cred că pentru aluatul de biscuiți. Vai, Flori, cât de superbă ești și o tavă. Oh my God! You are my sweet cupcake. That is better than imagination. Oh, ce faină e! Vai, Florentina, ești o dulceață! Oh, hopa! Aici mi-a trimis... nu știu exact ce e. Uai, Flori, dar mi-ai pus o grămadă de chestii. E o cămașă. Vai, cât de faină îi. Vai, ce frumosă îi. Ia să vedem cum îmi vine. Ce faină îi. Vai, cât de frumosă e și are fermoar. Vai, Flori, dar... Nu știu, ai cheltuit o grămadă de bani. Deci, mi-a trimis o agendă unde să-mi scriu ideile. Mi-a trimis o tavă unde să-mi așez chestiile pe care le fac. Mi-a trimis chestii pentru brioșe. Mi-a trimis încă o chestie pentru biscuiți. Vai, deci, nu știu, n-am cuvinte. Și, acum începe distracția. Unde am pus foarteca. Deci, inițial, Flori mi-a spus, când am vorbit cu ea, că vrea să-mi trimită două căni. Am zis, nu am fost de acord, pentru că mi-e greu când îmi spune cineva că vrea să-mi trimită ceva. Nu știu, nu vreau să las impresia că sunt o cerșetoare și că aștept chestii. Nu aștept de la nimeni nimic, pentru că știu că nimic nu e gratis și totul vine cu muncă. E un pic ciudat pentru mine ceea ce se întâmplă, dar... Oh. Îți mulțumesc, Flori. Deci, ea mi-a spus că și-a luat căni, borcan, cu chestii din asta, cu capac și pai. Și o să vrea să-mi trimite și mie două. Oh, ce fain e! Mulțumesc! Soțul meu și cu mine o să avem căni din care o să bem, nu știu, ciocolată caldă, ceai. O să avem cănile noastre personalizate și asta roză. Oh, te iubesc! Sunt așa de faini și ghiciți ce? Încă n-am terminat. Un mic dar pentru Max din partea mea, plus mulți pupii și îmbrățișeri. Este un băiețel minunat. Mulțumesc, Flori! Nu cred! Vai, mă sunt! Deci, eu am luat un ghiozdănel. Ok. Nu vreau să plâng, că nu vreau să plâng. Doamne, doamne, nu ce... Deci, un ghiozdănel sunt ca
carioci, încă o trusă de carioci și două penare. Vai, vai, Flori, deci tu ai pus aici, nu știu, prea mult. Și nu te cred, nu te cred, creion și o ascuțătoare. Oh, Flori, Flori, cât ai făcut pentru mine, mă, nu știu, mă lași așa. Și aici un pix, un pieptene și o greblă, ceva de jucărie. Oh, Flori, Flori. Mi se întâmplă foarte multe chestii și nu știu, nu știu cum să reacționez. Dar nu, nu s-a terminat, mi-a mai trimis încă o bluzică. Vai, Flori, deci m-ai lăsat. Mască. Doamne, Flori, nu te cred. Deci nu îmi vine să cred. Pentru tine cu mult drag. Oh, Flori, mă fac să simt chestii pe care nu prea le înțeleg. Și o scrisoare pentru cea mai specială pacientă unei farmaciste, pacienta 0. Oh, ce dulce ești, Flori. Ok, nu vreau să rup scrisul de aici, o să-l tai așa un pic cu foarte ca asta, sper să nu tai ce mi-ai pus aici. Vai, Flori, ești minunată. Este o felicitare. Felicitarea arată așa. Vai, cât de frumoasă e. Sper să nu plâng. Zice așa. Hei, draga mea, astăzi m-am gândit la tine și am decis să-ți trimit câteva lucruri pentru tine și Max, cu multă dragoste și care sper să-ți placă. Ce vorbești? Cum să nu-mi placă? Sunt, nu știu, sunt prea multe. Așa cum ți-am mai spus, ești o persoană extrem de dragă mie. Te admir și te încurajez să faci în continuare ceea ce faci, pentru că ești într-un continuu progres. Mulțumesc! Simplitatea și naturalețea ta m-a cucerit din prima clipă. Tu știi că nu ai câștigat prin mine un abonat, ci o prietenă de nădejde. Mi-am dat seama de mult. De mult mi-am dat seama de chestia asta. Ai încredere în tine pentru că ești un om minunat, cu un suflet de aur, zâmbește mai des pentru că alții, pentru că ești adorabilă când faci asta. Te îmbrățișez tare, Florentina. Oh, Florentina, deci, nu știu, am foarte multe sentimente pe care nu pot să le exprim. Sper să îți dai seama de ce simt acum. Îți mulțumesc foarte, foarte frumos pentru cadoul tău, un cadou foarte mare și pentru mine și pentru Max și chiar și pentru soțul meu și pentru familia mea, pentru că ce o să fac cu tava sau cu chestiile de brioșă, de brioșă o să mănânce și familia mea, nu o să le fac numai pentru mine. Îți mulțumesc din tot sufletul. Deci, n-am cuvinte, nu știu. Pur și simplu, de când am început să fac YouTube așa mai în serios, să fiu mai calculată și să mă gândesc la ideile pe care le expun pe YouTube, oamenii au început să mă placă, să le placă ceea ce fac și să-mi dea sfaturi. Îmi pare rău că ați văzut acel videoclip cu hate, am avut o fază mai proastă, pur și simplu m-a săcăit pe creier și am simțit că trebuie să vorbesc. Stați liniștiți, îmi dau seama că am greșit, că nu trebuia să-i răspund, pentru că atunci când le răspuns haterilor, lor le place chestia asta. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru că mă susțineți, pentru că vă uitați la mine și vreau să vă întreb ceva. Am pus data trecută când am primit cadou de la Raluca câteva poze pe Instagram și cineva mi-a spus că când ne dai adresa de la poștă,
Eu nu cred că o să-mi deschid o căsuță poștală, nu știu exact cum se face, nici măcar nu m-am uitat. Nu știu dacă e, nu știu, potrivit sau prea devreme să pun chestia asta, dacă vă întreb pe voi, pardon, cei care mă urmăriți, dacă ar trebui să pun chestia asta, vreau să-mi lăsați în comentarii dacă vreți să pun adresa mea pentru cei care doresc. Nu pun chestia asta ca să-mi trimiteți cadouri și să aștept. Nu. Dacă vreți voi, pur și simplu am să pun pentru cine vrea să trimite o scrisoare, ce vrea, nu cer la nimeni nimic. Am o grămadă de emoții. Ok, înainte să închei acest videoclip, Florentina, îți mulțumesc din toată inima. Inima mea bate așa, tup, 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 tup. Și, nu știu, n-am cuvinte acum să spun ceea ce simt, pentru că tu te-ai gândit la familia mea, nu numai la mine, la ceea ce mi-ar trebui mie și sfaturile tale și tot ce îmi spui tu pentru mine înseamnă foarte, foarte mult. Vă mulțumesc că apreciați ceea ce fac eu, mă suportați cu greșelile mele de gramatică, de gramatică, de tot. N-am cuvinte. Vă mulțumesc foarte mult. Vă țug și ne vedem data viitoare. Pa!